atent. Permisul tău o să fie reținut pentru 30 de zile. Da? Ai o dovadă cu drept de circulație pentru 15 zile, după care 30 de zile permisul tău o să fie reținut. Pentru că nu te-ai prezentat la unitatea de poliție pentru a anunța evenimentul rutier în 24 de ore. Eram obligat? Da. Dacă ești... M-am gândit, fiind de accident foarte ușor. Nu există foarte ușor și accident grav. Accidentele grave sunt accidentele în care rezultă vătămarea corporală a unei persoane. Am întocmit aici procesul verbal de tamponare, în care am considerat că tu ești vinovat de producerea tamponării. Dacă ești de acord cu despăgubirea prin asigurare, scrie aici. Ca domnul să beneficieze. Dar domnul nu a plătit nimic. Ce să plătit? Da, dacă o să vrea, eu sunt obligat prin lege să întocmesc. El dacă o să meargă la asigurare, o să meargă. Dacă nu, nu. Dacă asigurările o să considere că trebuie să-i repare, ok. Dacă nu, nu. De asta nu mai depinde de mine. Dar eu sunt obligat, pentru că am constatat avarie. Da? Da? Da. Ești de acord cu despăgubirea prin asigurare? Dacă are ce să despăgubească, da. Dacă are ce. Da. Nu, asta nu mai e nici problema ta, nici a mea. Bine, el vă spun acum ceva. El în schimb poate să spună că și-au format toată fața. I-am dat autorizație. Stai în cap. El a venit. I-am dat autorizație. Despre domnul Ion. Da, știu. Da? Știți? Nu știu dacă v-ați spus. I-am dat autorizație de reparație. Dacă mai apare cu avarie ulterior, treaba lui, dar nu cred că cei de la asigurări vor să facă mașina așa angro, știi? Avea ceva format? Are ceva avarie, îți dai seama. Cum ai și tu, na. Avea simplu venitor. Dar ce aia? Ei mi-ai pus ceva la mașină sau ai avaria? Nu. Nu aveți. Aici. Semnături, Da. Aici. Aici scrie. Sunt de acord cu despăgubirea prin asigurare. Aici exact cum se numește banda când Maia face laserul roșu, eu rămâne aici aia. Și am să lăsat stângă ca să mă cădea și banda asta. Știi? Și eu fiind în spatele meu chiar așa, nu am vrut să mă lasă. Și deci eu semnalizasem, mă băgasem că am văzut că am timp. Semnalizarea nu e nicio dovadă. Da, da, este cu înregistrat. Nu contează. Semnalizarea nu e nicio dovadă. Deci n-ai cum să dovedești o semnalizare. Este sigur. Da, da, eu m-am asigurat și... Da, da, chestia e că ei au făcut filmarea și îmi spate și filmarea acolo, știi? Dacă am văzut la protejat după zi dimineața. Da, în fine. Mă cuvin. Să-l arată, dar nu îmi fac. Și să dai o pare când parcat în cap. Ca știi ce îmi fac doar într-o nu pot face. Dar românul nu intră decât cu botă și cu pană. Da, să știi eu. Nu, dar eu dat și eu o declarație și au zis că nu am înțeles cu el care era aleagă, știi? Ce trebuie martor? Știi ce era? Nu trebuie martor. Stai să spun, mai era pe o mașină și plus de asta avea de obicei și o cameră de filmat, știi? La parbriz. Ca doua zi m-am văzut pe protege. Știi? Și că șoferul a găsit în trafic, doi domnule ce plecase să schimbe banda și el a venit. Trebuie de doi pare în cap. Nici frâine n-am așa de mult. N-ai frâni de ce? Mi-a plesnit furtunașul de la frâine cu față. Păi, și poți să vină așa dacă nu știu stricat. Și am venit așa ușor ca să-i arăt la domnul cum mașina nu-i filmat. Nu-i filmat. E zgâriată, mi-ai vopsea așa să o... Nu știu, chiar să ca și cum... Deci, dumneavoastră acum le țineți permisul. Da. Și când din 5 de ce ținem voi să cer cu dovada? Poftim? Cât am voie să cer cu dovada? 15 zile. 15 zile. Ia asta. Poți să trebuiască. Ok. Da? Așa. Și după 15 zile, gata, opresc. Nu mai cer cu mașina. 30 de zile nu mai cer că dacă le prinde cineva. Chează aici, domnul. Aici? La fel. Sunt de acord cu despăgubirea prin asigurare și semnez. O să te rog să mai stai 2 minute, da? Da, da. O să trebuiască să mai scrii tu. Îți dau o hârtie pe care să scrii tot așa datele din sarcinile. Am primit exemplarul
de exemplu la procesului verbal, copii după documentele domnului în vederea recuperării Deci, prejudiciului. Da? Ok, mă aștept. Așa, așa, și aici, Nu am pretenții. nu, stai cu... Nu am obiecții. Da? Ai studiat atât acolo, Nu am. Nu mai e. Gata, e dat toată asta. Dar să ai în vedere lucrul ăsta, da? Deci să ai permis că da. Nu te-am pus. Deci 15 zile circul și după aia am mâncat. Acum cred că îți fac și un bine, că trebuie să rămâi în zăpârie. Nu, mă fac. Am cauciucul mai. Ai cauciucul, da, dar am văzut. Mai atent în trafic. Nu ți-am dat. 510 și 510 era la Și punctele care le-am până acum se anulează sau? Da. Asta e avantajul tău. Inclusiv astea 3 care ți le-am dat. Pentru că... Și câte ai dat? Dar nu ți-am mai dat acum. Că ei dat asigurare, ai recunoscut, ai regretat. Hai, da? Ai autorizații de reparație, dovadă. Ce? Pentru? Nu ai, zgârietura aia, da. Păi uite, acum stau și fac planșă foto pentru o zgârietură mai mică ca asta. Semnează aici. Ai cum spray și dai retușat și gata. Da, și retușează, că tot o mai ai. Ce n-ai făcut asta până acum, da? Dar păi nu am făcut, pentru că de ce să o să zic unde e, da? Vezi? Aici sau unde? Da, aici. Ți-e frică, de asta nu faci. Și atunci nu trebuie autorizație de reparație. Pentru că după aia e așa că cine știe ce am pățit cu Păi, mașina. ai ascuns urmele, da, na, nu? Așa, hai. Seară bună. Da? Îți aduc o parte de hârtie, vreau ca să Ok. acolo, da? Ok.